Cel ce cu economia ta cea nepătruns ai pregătit pacea spre binele cel veșnic, hotărând tuturor vremea și felul sfârșitului, iartă-le, Doamne, păcatele celor din veac adormiți, primește-i în locașul luminii și al bucuriei și deschide-le brațele părintești. Milostive, auzi-ne și pe noi, cei care le facem pomenirea și strigăm Tatăl nostru, iubirea cea nemărginită, odihnește sufletele adormiți robilor tăi. Pe Adam cel căzut și tot neamul izbăvindu-l de pierzarea cea veșnică, ai trimis în lume, Doamne, pe Fiul Tău, răsărindu-ne viața veșnică prin crucea și sfânta învierea Lui. Spre mila Ta nădăjduim, așteptăm împărăția Ta, cea nezdicăcioasă a slavei. Cerem împărtășirea la Domnul, a celor adormiți și ne rugăm. Tatăl nostru, fă să uite ei toate scârbele și tristările pământești. Tatăl nostru, grăiește-le lor, păcatele vi s-au iertat. Tatăl nostru, veselește sufletele celor ce s-au chinuit în valurile vieții. Tatăl nostru, mângâie-i la sânul Tău, precum își mângâie mama copiii. Tatăl nostru, primește-i în limanul cel fericit și liniștit și deschide-le cămările îngerilor și ale sfinților. Tatăl nostru, pe părinții și pe frații noștri cei adormiți, venicește-i vencerilor Tale bunătăți. Tatăl nostru, iubirea cea nemărginită, odihnește sufletele adormiți robilor Tăi. Cuviosul Macarie, fii luminat de strălucirea celui prea înalt, a auzit glas de la un popă idolesc. Când vă rugați voi creștinii, pentru cei care se chinuiesc în iad, au bucurie și păgânii. Este minunată puterea rugăciunilor pentru cei adormiți. Cel de desubt prin acestea se luminează și se bucură toți, chiar și cei necredincioși, când pentru toată lumea cântăm Aleluia, Aleluia, Aleluia. Ne amintim de cuvântul Sfântului Isaac Sirul, care spune: inima care iubește oamenii și dobitoacele se roagă totdeauna cu lacrimi, ca toată zidirea să se curățească. Cu îndrăznire cerem și noi de la Dumnezeu ajutor pentru toți cei din viața adormiți, spunând unele ca acestea: Tatăl nostru, ușurează întristarea părinților pentru pierderea fiilor. Tatăl nostru, fă ca cei care nu Te-au cunoscut pe pământ să Te cunoască măcar în cer. Tatăl nostru, miluiește pe toți cei care au fost îngropați fără rugăciuni. Tatăl nostru, primește în locașurile Tale pe cei care au murit năprasnic de necaz sau de bucurie. Tatăl nostru, celor ce mor, trimite-le pacea și odihna Sfinților și dă-le nădejdea întâlnirii în Sionul Ceresc. Tatăl nostru, pentru rugăciunile celor care au pătimit fără vină, ia-te pe cei păcătoși. Tatăl nostru, iubirea cea nemărginită, odihnește sufletele adormiților robilor Tăi. Vinovați suntem de necasurile lumii, de suferințele făpturilor necuvântătoare, de suferințele copiilor nevinovați, că prin căderea omului s-a distrus fericirea și frumusețea făpturii. Tu, cel mare dintre suferinții cei nevinovați, Tu singur ai puterea iertat tuturor. Iartă și întoarce lumii fericirea cea de mult, ca și cei morți și cei vii să afle pacea Ta, strigând: Aleluia, Aleluia, Aleluia! Lumină lină, răscumpărătorule și al tuturor, Doamne, auzim oftarea Ta pe cruce pentru vrășmașii Tăi. Tată, iartă-le păcatul. În numele iertării tuturor ne rugăm Tatălui pentru veșnica odihnă a vrăjmașilor Tăi și ai noștri. Tatăl nostru, iartă-le, iartă-i pe cei care au vărsat sângele nevinovat. Tatăl nostru, iartă-i pe cei care și-au făcut bunăstarea lor pe lacrimile aproapelui. Tatăl nostru, nu-i judeca pe cei care ne-au asuprit pe noi cu clevetire și cu nedreptate. Tatăl nostru, răsplătește-i cu milă pe toți cei asupriți de noi. Tatăl nostru, fă ca această rugăciune pentru ei să fie primită drept taina împăcării. Tatăl nostru, rupe zapisul păcatelor părinților și fraților noștri răposați. Tatăl nostru, iubirea cea nemărginită, odihnește sufletele adormiților robilor Tăi. Mântuiește, Doamne, pe cei care s-au sfârșit de suferințe grele prin ucidere,
înglobați de vii prăpădiți de grindină, de cer sau din cădere de la înălțime. Deci, pentru tristarea sfârșitului lor, dăruiește-le bucuria ta cea nesfârșită și veșnică, ca să binecuvinteze vremea lor de suferință, ca timp al răscumpărării lor, cântând Aleluia. Dăruiește, Doamne, tuturor celor cărora le-ai luat viața din fragedă tinerețe, tuturor cărora le-ai dat cunună de spini, tuturor celor ce n-au cunoscut fericirea pământească, mila ta cea nesfârșită, răsplătește-le cu rasele militare nesfârșite, dincolo de mormânt, iar noi strigăm așa. Tatăl nostru, răsplătește tuturor celor care au murit sub sarcinile grele ale ostenerilor. Tatăl nostru, primește în cămările raiului pe adormiții prunci și pe fecioare. Tatăl nostru, venicește-i veseliei la cina fiului tău. Tatăl nostru, odihnește-i pe cei singuratici, orfani și străini pentru care n-are cine să se roage. Tatăl nostru, să se șteargă păcatele lor de razele calde ale atotdeauna iertării tale. Tatăl nostru, dăruiește robilor tăi mai înainte adormiți, părinți și frații noștri, haină albă a biruinței. Tatăl nostru, iubirea cea nemărginită, odihnește sufletele adormiților robilor tăi. Ai dorit, Doamne, neamului omenesc, moartea, ca cel pe urmă mijloc de înțelegere și de pocăință. Cugetând la groaznica judecată, se descoperă deșertăciunile pământești, pornirile trupei se liniștesc, mintea cea semiață se smerește, dreptatea cea veșnică se descoperă, că și păcătoșii cei nărădnici în credință, când sunt pe patul de moarte, mărturisesc cum că este Dumnezeu. Pentru aceea, ei veșnic cer îndurarea ta, strigând Aleluia. Părintea, toată îndurarea, tu luminezi ziua cu soarele, tu îndulcești pământul cu roade, tu veselești lumea cu frumusețea, precum pe prieteni, așa și pe vrăjmașii tăi. Noi credem că și dincolo de mormânt, în veșnicie, îndurarea ta este nesfârșită, miluind chiar pe păcătoși și cei cu totul lepădați pentru rugăciunile noastre, de aceea așa ne rugăm. Tatăl nostru, ne întristăm pentru hulitorii de sfințenii și pentru fără de legile lor. Tatăl nostru, fă să fie și asupra lor voia ta, cea de mântuire. Tatăl nostru, fie-ți milă de ce răniți cu necredința cea pierzătoare. Tatăl nostru, iartă pe cei care s-au sfârșit fără de pocăință. Tatăl nostru, mântuiește pe cei ce s-au pierdut în păcate grele și întunecate. Tatăl nostru, fă ca să stingă flacăra necredinței în marea bunătății tale. Tatăl nostru, biruitorul iadului, izbăvește de osândirea anial pe părinții și frații noștri, cei mutați din lume. Tatăl nostru, iubirea cea nemărginită, odihnește sufletele adormiți robilor tăi. Este grozav întunericul sufletului depărtat de Dumnezeu, chinuit de conștiință și de scrâșnirea dinților, de focul cel nestins și de viermele cel neadormit. Eu tremur gândind că acela va fi și locul meu, deci eu pentru mine însu mă rog și pentru cei care suferă în ea, ca să se coboare peste roa curăcureană, cântând cântarea lui Dumnezeu, Aleluia, unde era să răsară lumina ta, Hristoase Dumnezeule, pe, dacă nu peste cei ce ședeau întuneric și în umbra morții, de aceea te și pomenesc sufletele celor cele din iad. Pogoară-te, dar, din nou, într-o cele mai de jos ale pământului și scoate într-o bucurie pe cei care s-au despărțit de tine cu păcatele, însă de tine nu s-au depărtat. Deci, în numele Fiului și al Duhului Sfânt, ne rugăm Tatălui, Tatăl nostru, fiii tăi se chinuiesc, deci miluiește-i. Tatăl nostru, grele sunt păcatele lor, dar îndurarea ta este mare. Tatăl nostru, tu ai trimis pe Fiul tău ca să mântuiască pe cei păcătoși. Tatăl nostru, cercetează de casul cel amar al sufletelor care s-au depărtat de la tine. Tatăl nostru, miluiește pe cei care au pregonit adevărul din neputință, Tatăl nostru, iubirea ta să fie nu foc, ci răcoreală din rai. Tatăl nostru, iubirea cea nemărginită, odihnește sufletele adormiți robilor tăi. Voind, Doamne, să dai mână de ajutor celor adormiți, le-ai îngăduit ca un vis și prin vedenii să se arate celor vii, ca aceștia, pomenind cu dragoste pe cei adormiți, să facă în amintirea lor fapte bune și nevoindu-se cu credință să strige cu dragoste ale lui. Biserica lui Hristos înalță rugăciuni pentru cei adormiți în toată lumea.
În fiecare zi, la orice ceas, în tot pământul, păcatele lumii se curățesc cu sângele cel curățitor al Mântuitorului Hristos, al Mielului Dumnezeu. Sufletele celor adormiți se ridică din moarte la viață și de pe pământ la cer, cu puterea rugăciunilor de la altarul Domnului. De aceea strigăm Tatăl nostru, fie mijlocitoare biserica pentru cei adormiți, ca să le facă scară către cer. Tatăl nostru, dură-te de cei, de ei, pentru solirea preasfintei Ficioare și a tuturor sfinților. Tatăl nostru, curățește pe cei pentru care credincioșii strigă de tine ziua și noaptea. Tatăl nostru, pentru nerăutatea pruncilor, iartă pe părinților. Tatăl nostru, pentru lacrimile maicilor, răscumpără păcatele. Fie Tatăl nostru, primește milostenile și rugăciunile noastre ca împlinire la faptelor cele bune. Tatăl nostru, să fie sângele Fiului Tău izvor de viață, pentru aceia cărora le face pomenirea. Tatăl nostru, iubirea cea nemărginită, odihnește sufletele adormiți robilor Tăi. Lumea întreagă se învățișează ca un sfânt mormânt obștesc. Pentru tine se găsește praful fraților și al părinților noștri, zidiți după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, rudenii ale noastre într-o Adam. Tu singur ești acela ce fără încetare ne-ai iubit pe noi, iartă și pe toți cei care au murit de la început și până acum, ca să cânte iubirii tale de oameni, aleluia. Vine ziua valului ca un foc arzător, ziua cea mare și fricoșată a judecății celei de pe urmă, când se vor descoperi cele ascunse ale oamenilor și se va deschide cartea cunoștinței. Iar Sfântul Pavel, apostolul, strigă, împăcați-vă cu Dumnezeu mai înainte de acea zi. Doamne, ajută-ne și cu lacrimile celor vii, plinește-ne ajunsurile noastre, celor adormiți, când strigăm. Tatăl nostru, în ceasul judecății, rănicește pe ei și pe noi de mila Ta cea aducătoare de bucurie. Tatăl nostru, încununează cu slavă pe cei ce au suferit munci pentru Tine și pentru aproapele. Tatăl nostru, dăruiește odihna Ta celor curățiți prin necazurile lumii acesteia pământești. Tatăl nostru, cel ce știi numele tuturor, primește pe cei ce s-au mântuit în cinul călugărești și în cel mirene. Tatăl nostru, primește pe păstorii cei cucernici, preună cu fiilor duhovnicești. Tatăl nostru, să întâmpine robii Tăi pe milă Hristos cu făclii aprinse. Tatăl nostru, iubirea cea nemărginită, odihnește sufletele adormiți robilor Tăi. Binecuvântați, iar nu pierdeți timpul care trece repede. Fiecare ceas, fiecare clipă ne apropie tot mai mult de mormânt. Albirea părului, slăbirea puterii sunt vestitoare de lumea cea viitoare. Sunt martorii stricăciunii pământești. Ne vestesc că totul trece și se apropie fericirea cea veșnică, unde nu sunt nici lacrimi, nici suspine, ci numai cântare de biruință, aleluia. După cum toamna copacii se despoaie de frunze, așa și viața noastră merge spre cădere. Cu fiecare an, cu fiecare lună, floarea tinereții se veștejește, lumina bucurilor se stinge, bătrâneția cea grea se apropie, prietenii mor, cei de aproape se depărtează. Voi, cei ce erați cândva tineri, plini de bucurie și de fericire, unde sunteți acum? Mormintele voastre zac fără glas, dar sufletele lor sunt în mâna Ta, Doamne. De aceea grăim așa. Tatăl nostru, grijirea pentru lumea cea de dincolo de mormânt, ne cheamă la rugăciune. Tatăl nostru, luminează cu soare frumos și încălzește locașul de celor adormiți. Tatăl nostru, să se șteargă pentru deauna vremea despărțirii. Tatăl nostru, venicește-ne de bucuria întâlnirii cu ei în ceruri. Tatăl nostru, fă ca noi să fim una cu Tine. Tatăl nostru, doarce celor răposați curăția pruncilor prin bunătatea de suflet a celor tine. Tatăl nostru, fă ca să le fie lor viața cea veșnică, luminată, sărbătoarea Paștelor. Tatăl nostru, iubirea cea nemărginită, odihnește sufletele adormiți robilor Tăi. La mormintele rudenilor noastre ne cur lacrimi ca picăturile de ploaie și cu nădejde ne rugăm, adeverește-ne, Doamne, cum că ne-ai iertat pe toți. Spune-ne cum că îi primești locașurile bucuriei. Descoperă aceasta în taina sufletului nostru ca să cântăm aleluia. Îmi îndrept privirea în depărtare pe calea vieții trecute și văd o mulțime din cei care au răposat. Din prima zi și până acum, binefăcătorii mei și cu îndatorata dragoste, strig unele ca acestea. Tatăl nostru, miluiește pe toți cei ce mi-au dorit și mi-au făcut bine. Tatăl nostru, venicește-i măririi Tale pe părinții și frații noștri și pe cei de aproape.
Tatăl nostru, mântuiește pe cei ce mi-au binevestit mie cuvântul Tău. Preamărește fața îngerilor pe cei care m-au învățat să Te iubesc pe Tine. Dăruiește bucurie celor ce m-au învățuit cu pilda vieților sfinte. Îndulcește cu tainică mână pe cei ce m-au ajutat în zile grele. Tatăl nostru, împărăția Ta, sfârșit nu are. Fă ca să intre cei adormiți în bucuria Ta. Tatăl nostru, iubirea cea nemărginită, odihnește sufletele adormiți robilor Tăi. Unde ți este moarte, bolul Tău? Unde ți este întunecarea și frica cea mai de dinainte, căci de acum înainte Tu ești dorită? Tu ne împreunești despărțit cu Dumnezeu. Tu ești o mare odihnă, Tu ești o mare zi de sâmbătă. Apostolul striga, doresc să mor ca să fiu cu Hristos. Drept aceea, privind la moarte, ca la o minunată așteptare și viață, strigă Aleluia. Înviau și se vor scula cei din morminte și se vor bucura cei de pe pământ, fiindcă atunci se vor scula trupuri duhovnicești preamărite, nestricăcioase și luminate. Oase uscate, auziți cuvântul Domnului. Îmbrăcați-vă cu vine, acoperiți-vă cu piele, sculați-vă din căruntețea vremurilor trecute, că sunteți răscumpărați cu sângele Fiului Dumnezeu. Prin moartea Lui sunteți înviați, a venit peste voi lumina învierii. Această taină o slăvim și noi și strigăm. Tatăl nostru, descoperă-le acum tot adânc cu iubirii Tale. Tatăl nostru, Tu le-ai descoperit lumina soarelui și luna cea liniștită. Tatăl nostru, fă ca să vadă acum și slava îngerilor care sunt pară de foc. Tatăl nostru, Tu i-ai indulcit cu frumusețea răsăritului și a apusului de soare. De să vadă acum lumina veșnicei Tale, Dumnezeu. Tatăl nostru, tot sufletul să fie luminat ca steaua dimineții și luceafărul zorilor. Tatăl nostru, iubirea cea nemărginită, odihnește sufletele adormiți robilor Tăi. Carnea și sângele nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Câtă vreme petrecem în trup, suntem despărțiți de Hristos. Dacă nu murim, nu putem învia pentru veșnicie. Că se cade ca acest trup stricăcios să se îmbrace întunesticăciuni, ca astfel, în lumina zilei cele neînserate, să cânte neîncetat Aleluia. Așteptăm bucuria întâlnirii cu Domnul, așteptăm razele luminoase ale învierii, așteptăm scularea din morminte a celor apropiați ai noștri și îmbrăcarea celor morți cu veșnica viață prin preschimbarea întregii făpturi. Atunci vom striga ziditorului unele ca acestea. Tatăl nostru, Tu ai zidit lumea spre biruința bucuriei și a binelui. Tatăl nostru, ridică-ne pe noi din adâncul păcatului la sfințenie. Tatăl nostru, dăruiește ce o răposați ca să împărtășească împreună cu Tine veșnicie. Tatăl nostru, fă ca să se fie lor Domnul Hristos, lumină pururea aprinsă. Dă-ne și nouă ca împreună cu ei să prăzduim paștele nestricăciunii. Tatăl nostru, nu te despărți de robii Tăi până la sfârșit. Tatăl nostru, iubirea cea nemărginită, odihnește sufletele adormiți robilor Tăi. O preadurate, Părinte, Cel ce ești fără de început și voiești ca toți oamenii să se mântuiască, Cel ce ai trimis la cei pierduți pe Fiul Tău și Dumnezeul nostru și ai turnat peste ei Duhul Cel de viață, Dătător, miluiește, iartă și mântuiește pe rudenile noastre și pe toți cei din viața adormiți, iar cu solirile lor, cercetează-ne și pe noi ca împreună cu ei să cântăm Ție, Mântuitorul și Dumnezeul nostru, cântare Aleluia. Aleluia, Aleluia, Aleluia. O preadurate, Părinte, Cel ce ești fără de început și voiești ca toți să se mântuiască, Cel ce ai trimis la cei pierduți pe Fiul Tău și Dumnezeul nostru și ai turnat peste ei Duhul Cel de viață, Dătător, miluiește, iartă și mântuiește pe rudenile noastre și pe toți cei din viața dormiți, iar cu solirile lor cercetează-ne și pe noi, ca împreună cu ei să cântăm Ție, Mântuitorului și Dumnezeul nostru, cântare Aleluia, Aleluia, Aleluia. O preadurate, Părinte, Cel ce ești fără de început și voiești ca toți oamenii să se mântuiască, Cel ce ai trimis la cei pierduți, pe Fiul Tău și Dumnezeul nostru, și ai turnat peste ei Duhul Tău cel de viață, Dătător. Miluiește, iartă și mântuiește pe rudenile noastre și pe toți cei din viața adormiți, iar cu solirile lor cercetează-ne și pe noi, ca împreună cu ei să cântăm Ție, Mântuitorul și Dumnezeul nostru, cântare Aleluia, Aleluia, Aleluia. Pe Adam cel căzut și pe tot neamul să-l izbăvești de pierzarea cea veșnică, ai trimis în lume, Doamne, pe Fiul Tău, răsărindu-ne viața veșnică prin crucea și învierea Lui. Spre mila Ta nu dăjduim, așteptăm împărăția cea nestricăcioasă a slavei, cerem împărtășirea la Domnul, acelui adormit și ne rugăm. Tatăl nostru, fă
ca să uite ei toate scârbele și întristările pământești. Tatăl nostru veselește sufletele celor ce s-au chinuit în valurile vieții. Tatăl nostru mângâie pe ei la sânul tău, precum își mângâie mama copiii. Tatăl nostru grăiește lor păcatele vi s-au iertat. Tatăl nostru primește-i în limanul ce fericit și liniștit. Tatăl nostru deschide-le cămările îngerilor și ale sfinții. Tatăl nostru pe părinții și frații noștri cei adormiți venicește-i veicilor tale bunătăți. Tatăl nostru, iubirea cea nemărginită, odihnește sufletele adormiților robilor tăi. Cel ce cu economia ta cea nepătrunsă ai pregătit pacea spre binele cel veșnic, hotărând tuturor vremea și felul sfârșitului, iartă, Doamne, păcatele celor din viața adormiți, primește în locașul luminii și al bucuriei și se deschide brațele părintești. Auzi-ne milostive pe noi, cei ce le facem pomenirea și strigăm, Tatăl nostru, iubirea cea nemărginită, odihnește sufletele adormiților robilor tăi. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește, o prea sfântă, Doamne, de Dumnezeu născătoare, către tine prea curată năzuim. Tu ești cetate tare și mijlocitoare și acoperământul tuturor celor ce aleagă la tine, cu credință și cu nădejde. Ceea ce ești binecuvântată, te rugăm, ascultă rugăciunea revencii robilor tăi și solește totdeauna pentru adormiții robii tăi. Tu pororea mijlocești pentru cei care te cinstezi pe tine cu dreaptă credință și care aleargă sub acoperământul tău și se roagă credință pentru cei bolnavi, năpăstuiți și întristați. Însă, mijlocirea ta și rugăciunea ne este și mai trebuincioasă după moartea noastră. După Dumnezeu, la tine avem nădejde tare, că nimeni din cei care se roagă ție nu este fără de ajutor, ci numai cu bucurie, mângâiere și îndulcire. Preasfântă Doamnă Născătoare Dumnezeu, roagă pe Fiul tău și Dumnezeul nostru să dăruiască celor adormiți iertarea păcatelor. Roagă-te, Născătoare de Dumnezeu, căci mult poate rugăciunea Maicii spre bunăvoirea Stăpânului, fiindcă Domnul primește de la tine tot cuvântul despre iertare. Deși acum primești ale noastre rugăciuni celor ce ție preasfântă Născătoare de Dumnezeu din toată inima și din tot sufletul nostru, pentru sufletul adormit robului tău, Vasile, te rugăm, Stăpână, să-l ajuți cu îndrăznirea cea de Maică, ce o ai către Domnul, ceea ce ești plină de dar, ajută-i să se îndrepteze înaintea celui ce șade pe tronul slavei, ca să nu fie rușinat în fața îngerilor și a tuturor sfinților, în fața lumii celei de sus și a celei de jos. O prea sfântă, Doamnă împărăteasă și stăpână, Tu ești podul care duci la cer pe cei de pe pământ, Tu ești deschizătoarea ușilor raiului.